Hei, salutare dragi columbofili și bine v-am găsit pe canalul meu. Cu voi din nou este canalul pe John Style. Și astăzi vreau să vă arăt, avem o noutate. Avem un ouă scos, această porumbiță. Este prima oară când scoate ou. Trebuie să-l scot și pe doilea. Astă noapte sau azi dimineața l-a scos pe acesta. Uitați perechile. Și ăștia aici vor să fac cuib, văd că aici am mai construit eu un cuib. Ia uitați-vă. Porumbeii. Am făcut astăzi curat, că este sâmbătă. Le fac de 2-3 ori pe săptămână. Vreau să le pun aici niște paie ca să târie la cuib de sub. Când o să aibă nevoie de crabă. Cred că mâine voi aduce porumbița la acest mascul și la acesta. Sau doar una pentru acesta. O să ved. Acest porumbel, voiajorul, care l-am găsit-o de la concurs, deja se simte mult mai bine. I-am pus și o clemă. Deja puțin începe să zboare. Se suie chiar până aici și până aici. Degrabă posibil să înceapă zburarea, apoi s-a prins puțin la loc. Minerale au tot porumbeii. La noi a plouat, nu știu dacă să le dau drumul. Uitați-vă. Acum haideți la cușcă să vă arăt ce mai avem în cușcă. Și vreau să vă mai prezint ce am inventat aici. Lângă ușa care le deschide o să zboare, le dau drum pe afară. Am făcut așa, am pus aici o scândură fixată bine. Și aici am făcut așa o trapă ca ei să împingă și să intre la loc. Uitați-vă, am pus niște cleme acolo, le-am prins. A ieșit foarte bine. Uitați-vă. Aici tot se pregătesc să facă ouă. Aceasta trebuie să facă ouă zilele acestea. Și aceștia au adus paie la cuib, văd că au tărăit. Și aici le-am făcut curat. Erau vreo 2 paie pe aici și încă vreo 2 foarte puține. Tot ce le-am dat au tărăit. Acum o să pun încă niște paie acolo și niște frunze de nuc. Ia uitați. Deci cred că cel mai degrabă să procur doar la această femeală. Și o să mai aduc la masculul acesta o femeală, nu la femeala aceea o mascul, pentru că mi se pare că aceea este femeală. O să vedem. Ulii foarte mulți văd. Foarte, foarte mulți, ieri mai ales. Iar am văzut mulți. Le mai dau drumul. Deja mai mult la voiajori. Cred că cam atât cu acest videoclip. Vă mulțumesc de vizionare. Dacă vreți, dați un like și vă abonați. Numai bine. Pa, pa!